Bomba locului unde rude, neamuri, verișori, prieteni, fine fiind nepozi de diferite grade, membri de partid ai diferitelor partide, a explodat, vorbind de SCS Comesa, care astăzi în ședință extraordinară a Consiliului Local al municipiului Drobeta Turnu Severin ar fi dorit să aibă iarăși succes la creditare și la alte beneficii financiare. Astfel, viceprimarul Liviu Nicolice a întrebat cum stă treaba între SECOM și Direcția Națională Anticorupție. Luați ca prin surprindere, cei de la SECOM mai că erau să nu mai spună nimic, dar informațiile puternice și temeinice i-au făcut să înceapă să dea și ei ceva din casă. Probleme cu licitațiile, pericolul de pierdere al fondurilor europene, penalizări ce vor fi plătite, retrageri de finanțare, tot felul de acțiuni interesante în interiorul companiei, denunțuri la DNA. Credem și noi că vorbim de o sumă de peste 80 de milioane de euro. Astfel, conducerea SECOM probabil pentru prima dată a fost pusă față în față cu un consiliu care, prin faptul că majoritatea de balama nu a funcționat, au trebuit să dea reale explicații și au fost somați să aducă toate documentele financiar-contabile și justificative. În rest, cum se construiesc case, cum se utilizează mașinile și cine și cum are sprijin politic, chiar de pe la București. Cum și-l trafichează, cum sunt tentaculele corupției, vor urma în dezvăluirea ale Galaxy TV, mai ales că foarte mulți deja au început să se sature de golăneale epoletelui și a nepoților lui. Ne-ați putea pune la dispoziție și o listă cu procesele în care este implicat SECOM, cu timingul lor, ca să vedem și noi care este situația. Aveți idee să ne spuneți în câte procese implicat SECOM la ora asta? Reclamant? Reclamat, nu reclamant. Nu. Da. Există și la alte organe conducerea SECOM sau din SECOM anchete cu privire la activitatea fondurilor pe SECOM? Mă refer la DNA, mă refer la INCOD. Nu, dar nu știm. La ora asta nu știți. Știm că este un participant la licitațiile noastre. Ne-a trimis o înștiințare că a făcut o plângere către DNA. Dar nu știm, nu a venit nimeni să cerceteze de, cred că, vreo 6 luni. Înseamnă că nu e serios, adică încurcă instituțiile așa serioase. Bine, asta vreau să știu și vă rog frumos să ne faceți nouă informare cu privire la ce am rugat. Vreau să nu vin la mine și să zice că nu cred că am făcut nimic ilegal. Nu am zis putere. Nu la ei, la cine semnează pentru legalitate. Nu semnează primăria. Mi se dă puternicire pentru reprezentantul ANA, automat eu pe 5-6 am cele 30 de zile și pot să aprob. Dacă nu mi-l dați astăzi... Deja ați convocat ședința pe 5/5/2015. Da, am pus data... Nu e convocare. Am trecut-o acolo ca o dată. Faptul că am crezut că este băgat în ședința din 19 Ați convocat ședința. La 30 de zile de la emiterea puternicirii dată de dumneavoastră. Și deci pe 5/5 ce ședință este? Pe 5/5 am trecut, că atunci am văzut-o să treacă termenul de 30 de zile. Astăzi este în 7. Dacă o aprobăm astăzi până pe 5/5 ar mai puțin de 30 de zile. O amân. Deci, de la data dată de dumneavoastră, trebuie convocată ședința. Nu o să fie data de 5, o să fie data de 7. Sau de 6. Eu am ținut, am pus data de 5, am crezut că este aprobată, este băgată, introdusă pe ordinea de zi. Au reclamat faptul că au încheiat contractele cu SECOM-ul în perioada în care prețul acestei ape pluviale meteorice, cum se numește, era unul nesemnificativ. Și pur și simplu l-au încheiat așa ca să fie. După aceea, acest preț a crescut foarte mult și deja reprezintă destul de mult din factura pe care dânsii o au de plătit. Rugămintea ar fi ca să vedem și evoluția acestui preț, să vedem dacă cetățenii care reclamă acest lucru au dreptate sau nu. Iar dacă au dreptate, să vedem ce soluții le găsim. Prețul a crescut, oricum nu suntem în prețul normal și atunci a crescut foarte mult serviciul de canalizare, întreaga apă plătită pentru canalizare. Oricum nu suntem în graficul ce s-a semnat de tarifare a prețurilor și aici este problema cu BERD-ul sau cu cofinanțarea noastră pentru lucrările care se vor face, acestea pe care vrem să le facem. Că dacă nu există cofinanțare din partea noastră, deci nu
pamentorului și la timpul respectiv era nesemnificativ și nu am verificat faptul că suprafața de pe care se colectează această apă meteorică este cea reală sau cu o suprafață impusă de către SECO. Deci aceea se referea oamenii că l-au semnat Consiliul de Administrație, de Secretariat de Gestiune. Mi se părea normal și firesc ca să fie tot Consiliul de Administrație prezent. Adică mulțumesc, domnul director, mulțumim, doamnă, că ați fost prezent, dar câți Consiliul de Administrație câți are 4, nu? 4 sunt în funcție. Și ceilalți doi știți ceva de domnire lor? Că nu mi-au onorat prezentare de 3 ani de zile, nu i-am văzut. Și cred că era normal să fie prezenți în momentul în care se solicită descărcarea de gestiune. Nu știu, întreb. Trebuie până atunci să veniți cu solicitările care v-au fost cerute. De ce nu ați depus situațiile astea de 2 luni de zile ca toți consilierii să aibă timp să se edifice? Îmi pare rău, dar asta suna șantaj și nu cred că vă permiteți dumneavoastră și nimeni altceva să ne șantajeze pe noi consilierii locali. Când acum vă permite să spuneți atunci că nu se impune amânare. Pentru dacă noi hotărâm că facem o amânare, o facem. Învățați de acum încolo, fiind în subordinea Consiliului Local, să țineți cont de părerea acestui Consiliu Local. Că ați văzut câte întrebări sunt aici, câți oameni v-au pus întrebări temenice și dumneavoastră veniți și spuneți că nu se poate amâna. Nu e în regulă. Dați-mi voie să vă spun, situațiile mele au fost depuse din data de 19/3. Bun, atunci nu am ajuns la... Unde le-ați depus, doamna director? Stați o clipă, unde le-ați depus? La Consiliul Local. O să facem o verificare în acest sens, pentru că eu am mai ridicat această problemă în Consiliu, că sunt persoane care lucrează în aparatul tehnic al primăriei, care nu numai că nu răspund la cele 30 de zile petițiilor cetățenilor, dar iată o situație și mai gravă, când este posibil ca un proiect de asemenea valoare să fie compromis doar pentru că niște indivizi își permit să nu respecte legea. O să verificăm și acest lucru, inclusiv cu, eu știu, conotațiile penale care pot apărea din această situație. Eu atât de specialistă sunt la SECOM că s-a desfințat postul, nu? N-aș vrea să vorbesc despre apa meteorică și despre toate cele, pentru că avem conducerea în sală care ar putea să vă lămurească. Eu aș dori să vorbesc în calitate de consilier județean. Chiar dacă dumneavoastră consideră că noțiunea asta de consilier este foarte neînsemnată pentru dumneavoastră, ca să mă exprim așa. Aș dori să fie și domnul primar. Poftiți? La PSD, da? Da, sunt consilier județean la PSD. Aș dori să fie și domnul primar în sală, aș dori să-i adresez niște întrebări dumnealui, pentru că dumnealui a pus această conducere de 3 ani. L-a dat afară pe domnul Pisoi, care slavă domnului un proiect ISPO a mers, dar i-a pus pe dumnealui care zice că sunt foarte buni, foarte profesioniști. Deși nu este termen de comparație, să nu spun foarte profesioniști. Dumnealui, de 3 ani de zile, eu consider că banii s-au pierdut. Însul spune că până în decembrie proiectul acesta are scadență. Nu e adevărat. Până în decembrie timpul fizic nu mai există. Eu fiind consilier județean, merg în teren, merg în județ. Oamenii mă întreabă, le-ați promis apă, ce pot să le răspund? Bineînțeles, banii s-au pierdut. Aș dori să-l întreb pe domnul primar dacă dumnealui consideră că eficientizarea managementului la SECOM este în regulă. Conducerea pe care dânsul a pus-o desfințează un post de șef serviciu, vorba din 42 de oameni, și înființează post de... Dânsa spune, domnișoara director, că nu are profit la SECOM. Am spus, doamnă, că nu este profit. Am spus să facem diferența. Să nu confundăm profitul. Haideți să lăsăm să vorbească, că doamna și imediat vă dăm cuvântul ca să terminăm. Vă rog. Dacă nu este profit la SECOM, cum și-au permis să ia sute de milioane primă luna decembrie? Cum și-au permis să aibă salarii de sute de milioane? Desfințez postul meu, care este cel mai important serviciu din SECOM. Nu că este al meu, nu că îl conduceam eu. Dar este cel care aduce bani. Și slavă Domnului, pe unde mergeau spuneau cât de eficient este bazinul și câți bani aduce și cât de bine merge SECOM-ul, de când sunt eu acolo. S-au gândit și că ar fi foarte bine să mai înființeze câteva posturi de conducere. Pentru vin, nași, vecini și, dacă vreți, vii și spun pe toți. Nu consider că este în regulă ca un post plătit cu o anumită sumă să fie desfințat și să înființăm 3 pe lângă, tot de conducere, șef compartiment, 3 posturi de șef compartiment. Avem 3 directori, mai înființăm un post de inginer șef. Angajăm
persoane pe funcții foarte importante de la termocentrală. Slavă Domnului, știe toată lumea cum este termocentrala și știți și dumneavoastră cât vă zbateți ca termocentrala să reziste, nu o să reziste, ca dumneavoastră să fiți, ca societatea și populația din municipiu să beneficieze de căldură. Nu o să mai beneficieze, pentru că a fost condusă așa cum a fost condusă. Una dintre persoanele care a condus termocentrala, directorul economic și alții, au fost dați afară în urma raportului Curții de Conturi, raport al Curții de Conturi mergând până la ministrul de atunci, transmițând celor îndreptățiți să le desfințeze, să-i dea afară pur și simplu. Dacă aveți date concrete, spuneți-le. Da, a angajat domnișoara director, a angajat nu vorbiți la general, pentru că odată se creează confuzii, oamenii au și alte activități și nu vorbiți și cum poți să mă dai pe mine afară, care am 11 ani de SECOM și slavă Domnului mi-am făcut treaba acolo, numai pentru că așa vrei tu, și să-ți angajezi vecini, nepoți, pe domnul director de la termocentrală, care uitați-vă unde este termocentrală, l-a angajat mai pentru că a fost director. Da? I-a fost mentor. Doamna a spus că vorbiți concret, eu nu știu nici cine e director. Domnul director Constantin. Vorbiți concret, ca să știm despre ce asta. Că o să le a cerem fost un dat raport afară, asupra tot ceea ce dumneavoastră spuneți aici. I s-a desfăcut contractul de muncă să ne dați... și să spună dumneavoastră pentru ce. Vedeți dumneavoastră pentru ce. Semnarea biletelor la ordine, fără acoperire și multe chestii. Și nu numai dumneavoastră a fost dat afară atunci, dar dânsa pe dânsul l-a angajat. Cum îi angajez pe ăștia care n-ar trebui și mă dai pe mine afară? Cum își permite domnișoara director să modifice organigrama așa? Eu ceea ce spun acum este 1% din ceea ce să spun mai departe. Și scris, știu să scriu și scriu frumos, o să scriu. Mai multe lucruri, care probabil o să-i doară. Eu sunt un om pașnic prin excelență. Și peste tot spuneam că îi mulțumesc lui Dumnezeu că m-au găsit acolo și le-am pus totul la punct. Păi nu așa se face treaba, să-ți bagi joc de oameni. Sunt totuși consilier județean, sunt un om de 11 ani care lucrează în SECOM. Cum își permite dumneavoastră să distrugă vieți așa pur și simplu? Bun, vă mulțumim, doamnă, pentru intervenție. Dacă pentru subiectul vă rog să mă iertați, vă rog din suflet să mă iertați, domnule președinte. Aș vrea să fie domnul primar aici, pentru că am înțeles, și aici este domnul președinte de la municipiul al partidului meu, domnul consilier, domnul director Luculescu i-a spus dumnealui că are acordul, în fața domnului și a domnului, are acordul domnului primar să mă dea afară. Mie mi-a spus la fel, în biroul la dumneavoastră, că are acord. Să-l întreb pe domnul primar, eu lucrez la dânsul în societate sau este societate de stat? Mie nu vine să cred, doamnă, că primarul se amestecă în politica de personal. Uitați-vă, martor este domnul Streciu. Eu nu mi-am amintesc. Mai spus în biroul la domnul președinte Rădin. Ionela, mi-a spus Luculescu că are acordul. El este de afară. N-ai spus așa. Ai uitat? Cred că le depășesc toate aceste lucruri. Dacă tu ai uitat, Hai să spuneți ceva, domnul Culescu. Eu nu mi-am amintesc. Hai să amintesc cu asemenea legătură. nu, ar trebui să mă așa este, dar a zis am zis așa. E posibil să vorbim și la partid, doamnă. Bun. Eu nu mi-am amintesc. Bun, am înțeles. Partidul Social Democrat.